Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi fac o citire generală pentru următoarea perioadă, până când voi putea să mai fac o altă citire. Pentru o scurtă perioadă de timp voi fi puțin ocupată. Am și o mică călătorie de făcut și nu știu cât timp voi avea la dispoziție. Și așa, în ultima perioadă am avut foarte multe lucruri de făcut, foarte multe proiecte, am citit mult, mi-am dedicat timpul unei cercetări, da, care are legătură cu lumea în care trăim, pentru că mai tot descarc informații și le mai pun cap la cap, așa cum poate o faceți mulți dintre voi. Menționez încă de la început că citirea va fi una generală, colectivă, se aplică atât la nivel individual, cât și la nivel de colectiv, la nivel de umanitate. Dacă vă va plictisi introducerea, puteți alege să mergeți direct la etalarea propriu-zisă sau să nu vizualizați clipul. Alegerea vă aparține. Astăzi voi incorpora în citire discuția despre tranzitul nodurilor lunare prin berbec și respectiv balanță, axa identității și a relațiilor cu nodul nord în berbec și cu nodul sud în balanță. Pentru că lumea în care trăim se schimbă rapid, totul este din ce în ce mai accelerat și cel puțin eu personal am așa senzația că mă uit la o clepsidră care se tot scurge. Este ceva cu timpul ăsta, se petrec lucruri la nivel de plan subtil, astfel încât nu am avut nici timp să filmez zodiile, am apucat să filmez doar 2 și în cazul în care nu reușesc săptămâna viitoare să duc la capăt filmările pentru zodii, o voi lăsa pentru luna septembrie cu părere de rău, dar voi încerca să explic astăzi pe scurt cam ce tranzite vor fi în luna august. În cazul în care nu apuc să filmez niciun clip, măcar să rămâneți cu o informație de bază. Să pătrundem așadar în informație mai adânc. Nodurile lunare în berbec și balanță, nodul nord și nodul sud. Nodul nord înseamnă cam ceea ce tindem să facem sau ce ne este potrivit, indicat, cum ne împinge energia să lucrăm la noi înșine și la autocunoaștere. Iar nodul sud are legătură așa în misticism și în astrologie cu karma sau cu lucrurile care ne vin cel mai ușor la îndemână, cu acțiunile pe care le repetăm fără să devenim conștienți de ele, practic cu ciclurile în care ne regăsim și cu tiparele pe care le repetăm. Pentru următorul an și jumătate, suprapus cu tranzitul lui Pluto, care va intra în Vărsător, și cu șederea lui Saturn în Pești și cu multe alte tranzite care vor apărea, respectiv eclipse de lună, de soare, aceste 2 noduri vor aduce sub lupă relațiile, dar și identitatea noastră, așa cum spuneam, la nivel de individ, dar și la nivel de umanitate. La nivel de individ, pentru fiecare dintre noi în parte, nodul nord în berbec spune cine ești tu și care este identitatea ta. În astrologia vedică, aceste 2 noduri sunt Rahu și Ketu, sau capul și coada dragonului. Rahu era cunoscut în literatura de specialitate, fiind un demon care a băut un elixir, un nectar, a păcălit zeii la vremea respectivă și s-a transformat el însuși într-un personaj nemuritor. Deci nu este neapărat o energie de multe ori bună, acest nod nord, ci ceva ce vrei să faci neapărat. Știi clar că vrei să faci chestia asta și o faci indiferent de cost. Te împinge așa ceva din tine să faci niște lucruri și tocmai de aceea este bine să te uiți și în opoziție la nodul sud, în funcție de harta astrală a fiecăruia dintre voi, să vedeți cum vă puteți echilibra, pentru că aveți deja experiența
mai ales la nivel de relații, să fi trecut deja prin anumite situații și să nu le repetați în viitor. La nivel global, așa, un nod nord în berbec vorbește despre progres, inițiativă, mult foc, multă acțiune, determinare, despre armament, despre acea pornire a luptei care poate deveni pe alocuri periculoasă când vibrația este scăzută. Ca să vă explic exact ce înseamnă nodul nord în berbec, când nodul nord intra în berbec a avut loc evenimentul de la Cernobâl. Și tot pe un nod nord în berbec s-a înființat NATO la nivel de relații personale. Înseamnă, vă explic imediat ce, dar ca și conjunctură mundană, nodul nord în berbec vorbește despre utilaje grele, despre industria de armament și despre identitate care va ajunge cel mai probabil să fie digitală. Vom vedea în curând semne în această direcție, pentru că aici se tinde identitate, totul să fie așa comasat sub un singur punct de reper, ca să fiu mai clară. Anterior am avut parte de nodul nord în Taur și ca să vedeți cât de bine s-au aplicat toate acestea, pe nodul sud în Scorpion, care înseamnă teoria conspirației, ies la suprafață foarte multe lucruri care poate par suspecte. S-au întâmplat fel și fel de evenimente prin lume, oamenii au început să se mai trezească. Tot pe acest nod sud în Scorpion s-a vorbit foarte mult despre industria petrolieră, despre gaz, care au legătură cu Scorpionul, da? Cu ceva ce trebuie acolo eliminat. Nodul sud în Scorpion înseamnă ceea ce este de cealaltă parte a cortinei, iese la suprafață, se pot afla lucruri și așa mai departe. Iar un nod nord în Taur înseamnă partea financiară, partea materială, mâncarea care s-a transformat și genetic și la toate nivelurile, sau introducerea de noi alimente în discuție la nivel de populație. Știm cu toții despre făina de insecte, greieri sau cum au mai apărut acum, producția de hrană artificială și tot ce se întâmplă acum în lume. Nodul nord în Taur mai înseamnă și discuții despre bani. Pe un nod nord în Taur a apărut, spre exemplu, moneda euro, așa cum au început să apară și acum discuțiile despre o monedă digitală. Cu Saturn în Pești, cred că mai durează în jur de ani și jumătate până când, într-adevăr, s-ar putea să devină concretă această idee cu moneda digitală definitivă și eliminarea banilor de hârtie. Ce ne mai spune un nod nord în berbec la nivel de relație sau la nivel individual? Cine ești tu? Cine știi că ești tu și ești convins că ești eul tău autentic, iar în opoziție, aflându-se Balanța, ne dăm seama că prin toate interacțiunile pe care le avem și toate relațiile unul la unul conștiente, fie cu prietenii, fie cu partenerul nostru de viață, fie cu clienții, cu partenerii de afacere și așa mai departe, noi ne regăsim în diferite situații care ne vorbesc de fapt despre subconștientul nostru, despre nevoia noastră de a sta în relațiile respective sau de a interacționa cu diversi oameni care ne arată ceva. Casa 7 a Balanței vorbește despre experiențele mele prin ceilalți sau ceilalți mi arată niște lucruri importante pentru mine care trebuie conștientizate. Un nod nord în berbec ne face foarte intuitivi, foarte determinați, depinde unde se regăsește în harta voastră astrală și în ce casă, dar ca energie de bază veți vedea poate oameni mai nervoși, mai agresivi sau poate oameni care acum se hotărăsc să pună umăr de la umăr pentru o cauză nobilă, bună, să se ajute între ei. Totul depinde de
experiența din trecut a fiecăruia dintre noi, practic. Dar un nord în berbec te poate și trezi. Semnele de foc sunt cam cele mai intuitive. Veți vedea foarte mulți oameni care acționează așa cumva din instinct. Iar asta vi se aplică și vouă în mod dedicat, pentru că și voi aveți undeva pe harta astrologică berbecul și acolo va prelua tema casei în care se regăsește, fie la nivel de identitate, fie la nivel financiar, fie la nivel de studii, de relații, etc. Deci, la nivel general, așa în lume, cam aceste lucruri se întâmplă la momentul actual și tot această axă a identității și a relațiilor ne spune ce vreți. Divide timpera sau unde sunt doi sau mai mulți, puterea crește. Decizia ne aparține. Cât despre luna august, în cazul în care nu apuc să filmez, vom avea 2 luni pline, la început și la sfârșit de lună, pe 1 și pe 30 august. Prima dintre ele în Vărsător, care vorbește despre eliberare, despre egalitate, despre inovație și progres, și una în Pești, care vorbește despre eliminarea traumei din subconștient și a sacrificiului de sine, sau despre eliminarea perioadei de negare în care toți ne regăsim la nivel de colectiv. Vom avea și o lună nouă în Leu, care vorbește despre bucuria vieții, unde ne regăsim bucuria vieții, ce se întâmplă în viața noastră și ce ne face fericiți pe noi cu adevărat. Vom avea tranzitul lui Marte care intră în balanță, tocmai pentru a contrabalansa puțin energia nodului nord din Berbec, fix în opoziție intră. Și da, Marte este o energie primară, ușor agresivă, hotărâtă, dar în semnul balanței se domolește puțin sau cel puțin va da tuturor un drept la opinie. Marte în balanță înseamnă diplomație, Marte în balanță mai înseamnă și artă, dans, ar putea să mergeți pe la petreceri în această lună sau vă simțiți voi așa un pic mai ușori la nivel de corp fizic. Mai apoi, pe 23 august, retrogradează Mercur în Fecioară. La această dată intră și Soarele în Fecioară, deci cumva va fi energia foarte axată pe detaliu, pe planuri concrete, pe minte lucidă, iar această perioadă de retrogradare vine efectiv cu lupa. Deci găsim praful pe mobilă, înțelegeți? La nivelul acela de precizie va lucra Mercur aici și va avea foarte mare legătură cu zona de eu în serviciul celuilalt, pentru că despre asta vorbește Fecioara, dar și despre sănătatea mea emoțională, psihică, spirituală, rutina noastră de zi cu zi, ce facem, ce ne place să facem, da, prin luna nouă în Leu și unde ne ducem, către ce ne îndreptăm. Este o lună foarte dinamică din toate punctele de vedere, pentru că are o încărcătură destul de puternică cu cele 2 luni pline, care ne împing, nu ne mai dau cumva de ales, către eliberare și către conștientizare. Și după cum vă spuneam, suntem cumva ca într-o clepsidră, pentru că lumea se schimbă și pentru că noi trebuie să devenim într-o formă sau alta mai empatici sau să realizăm că fiecare dintre noi este parte dintr-un întreg și că are un rol important dacă se află aici printre noi. Nu ne-am născut nici întâmplător și cam toată lumea suferă din același motiv, caută întregirea. Dar despre întregirea aceasta, când prind timp și când apuc, dezbat. Pentru moment să vedem ce va aduce vouă tranzitul nodurilor lunare, ca să vă las așa cu un material numai bun pentru introspecție în seriile călduroase de vară. Iar luna august, după cum vedeți, se întâmplă pe
Axa unde sunt în retrogradare în acest moment Pluto și Saturn, și am spus că Saturn este programul prin care ne maturizăm sau îmbătrânim, învățăm că ne naștem și îmbătrânim, iar Pluto este programul prin care învățăm că totul are un început și un sfârșit, dar că nimic nu se pierde, totul se transformă, moarte și renaștere. Deci este o lună cu încărcătură în care cine vrea și poate să audă, aude, cine vrea și poate să vadă, vede. Cam așa. Iubirea de sine, evident, pentru că o avem și pe Venus în perioada de retrogradare, care vorbește despre aceste lucruri, mai ales că și Venus în perioada de retrogradare aduce din trecut emoții, locuri și persoane cu care noi am mai interacționat pentru a da concluzia finală. Și aici, cu Marte în balanță, s-ar putea să ne liniștim un pic, să găsim o gură de aer proaspăt și să vedem și perspectiva celuilalt, să ne mai eliberăm așa puțin de stres. Iar nodul sud în balanță vorbește despre relații karmice. Da, pot fi oameni din trecut care pot apărea din nou în viața noastră cu un sens și un scop, și anume acela al curățării definitive a rănilor. Iar pentru alții pot fi persoane noi, dar de asemenea de natură karmică, pentru că tot ceea ce avem în jurul nostru este karmic și ciclic. Suntem familii de suflete veniți aici și ne tot întâlnim sub alt nume și alt prenume. Iar această idee de iubire de sine va fi foarte propulsat așa în mentalul colectiv în următoarea perioadă, pentru că da, este adevărat, iubirea trebuie să fie de sine. Când te cunoști pe tine, îi cunoști și pe ceilalți, când te iubești pe tine, îi iubești și pe ceilalți, dar în egală măsură iubirea aceasta de sine trebuie să aibă o limită sănătoasă și să ne folosim și logica și discernământul, pentru că dacă mă iubesc pe mine, dar ție îți fac rău, nu sunt în acord cu fluxul de energie organică, deci trebuie să fie o iubire de sine a tot și a toate. Nu doar a mea, dar ție să-ți fac rău. Și are legătură cu casa a doua și cu casa a patra, cu stima de sine realmente și cu rădăcinile cu trecutul nostru. Iar casa a șasea spune eu în serviciul celuilalt, eu în echilibru cu serviciul meu, cu munca mea, cu familia mea, cu rutina mea de zi de zi și cu sănătatea. Corpul fizic intră aici în discuție. Avem ocazia să ne redefinim prin acest tranzit. Aici avem cartea Durerea, tristețea care, după cum vă spuneam, se regăsește la nivel colectiv. Să știți că toată lumea, statistic vorbind, are aceeași durere și nu este cauzată de lipsurile materiale, ci de trauma din subconștient. Subconștientul are mai multe înmagazinate acolo. Ce pot să vă spun din experiența proprie este că am identificat că subconștientul înseamnă akasha, biblioteca akashică, cum este ea mediatizată, și că toată tristețea noastră este la nivel de mental colectiv. 5 niveluri de unde cerebrale avem: beta, starea de a fi treaz; alfa, starea de creație; teta, când adormim; delta, când suntem în somn profund; și surpriză, mai există încă una, și anume omega. Poate de asta se tot vehiculează 5D-ul, dimensiunea 5-a și ce mai există pe internet. Nu împărtășesc aceeași părere cu 5D-ul și chestiunile legate de acesta. Matematic vorbind, noi avem înălțime, lățime, lungime și volum, deci suntem și am fost dintotdeauna în planul material în 4D, și această carte mai degrabă face referire la alfa și omega, unde se regăsește totul, toată cunoașterea, adică la noi în subconștient,
unde este o tristețe a generațiilor sau a noastră din alte planuri de existență. Și asta va aduce la suprafață și axa relațiilor. 30, v-am spus că va fi o perioadă plină de curaj, o perioadă în care cumva foarte mulți oameni vor dori să materializeze un început. Aici personajul acesta arată ca și eremitul. Foarte mulți oameni vor căuta cunoașterea. Eremitul are numărul 9, care spune bingo, mi s-a aprins lumina, lumina însemnând partea electrică din electromagneticul care este întregul, prin care noi funcționăm și trăim. Și de asemenea nou mai este și legat de viziunea pe care o avea Kant, și anume faptul că el îl vedea pe 6-9. 6 este omul și 9 divinitatea, întregul. Deci aici curajul să afli cine ești tu la nivel de individ, să-ți cureți traumele și rănile, să înțelegi că ești parte din creație și că ai învățat cine ești prin prisma societății și a mediului în care te-ai dezvoltat. Da. Iar aici, axa aceasta a relațiilor ne spune dă-ți jos masca prin casa vărsătorului. Poate fi aici sau prin casa a doua, înfruntă emoțiile tale pentru un viitor mai bun, înțelege cine ești, în ce grupuri sociale te regăsești, cine îți stă alături și de ce, și dă-ți jos masca, devină autentic, a fi, fii cine te-ai născut să fii sau fii cine ești tu de fapt. Dar cine ești tu de fapt în forma autentică, nu în forma pe care o știi. Pentru că la întrebarea cine ești tu, oamenii de obicei răspund cu numele și cu prenumele sau cu profesia și așa mai departe. Dar dincolo de asta este multă informație neaccesată. Să vedem mai departe. Din nou v-am prevenit, dacă vă plictisiți, o să încerc să las un timestamp. Mergeți mai departe. Nu mă pot schimba. Asta sunt, așa am fost dintotdeauna. Eu mă pot schimba, dar într-o altă versiune de-a mea, nu în acord cu cererea neapărat a publicului, accept sugestii, dar să fac citiri care nu îmi produc plăcere sau nu vorbesc despre informațiile pe care le știu, nu are sens. Ăsta este sensul pentru care mă aflu aici. Ce mai avem aici? Culoarea roșu, iertarea, 10, numărul 10 al roții destinului. Și aici vorbim despre magnetic, despre feminitate, o rană care s-a produs de asemenea aici, o rană care are legătură cu apa, poate aveți ceva legătură cu vreun semn de apă, dar aici am și focul, îl am pe Jupiter, care guvernează și apa și focul, iată, sau Zeus, da, din mitologie, roata destinului, momentul în care descoperi că poți ierta și te poți vindeca. Asta aduce următoarea perioadă, asta aduce axa nodurilor lunare, înțelegerea dinamicii relaționale dintre voi și toți ceilalți cu care intrați în contact și eliminarea tristeții. 5, aici este casa în astrologie a bucuriei, a plăcerii, a lucrurilor care ne bucură în această viață, a copiilor, a copilului interior care este trist, pentru că are și 5 răni ale copilăriei. Fiecare rană apare într-o altă etapă a dezvoltării copilului. 5 răni, da.
Iar aici avem copacul care arde, îndepărtează-te, lasă-i să plece, eliberează-te. De trauma din trecut, 18 este luna, din subconștient este important să scoateți în următorul an și jumătate sau în următoarea perioadă, timpul este fluid, pentru fiecare poate diferi în funcție de intențiile pe care le aveți voi în viața voastră. Vă puteți elibera de traume și vă puteți schimba viața. Pentru că, după cum spuneam, nu poate doar un singur om să se schimbe, este nevoie de noi toți să facem lucruri. Aici mai avem împreună tot 9 care, din nou, simbolizează totul, sau eremitul care găsește, de fapt, lumina. Lumina aceasta este electrică, da? Curentul electric, și aici vorbim despre electricul din electromagnetic. Undeva ceva s-a frânt și este perpetuat în roată ciclic pe mai multe generații. Deci mergem profund, mergem în profunzimea lucrurilor, așa am ales astăzi să fac citirea. Sper să vă fie de folos și să faceți măcar click cu informația, pentru că dacă așa mi-a venit ideea, înseamnă că există și nevoia. Aici avem încrederea. Nodul nord în berbec ne va da această încredere, ne va da acest nivel de încredere, iar violetul este practic culoarea care se formează din electric și magnetic, din albastru și din roșu. Da, este culoarea de la flacăra violet. Flacără violet care, da, are legătură cu sufletele gemene, dar suflete gemene care nu au legătură 100% cu iubirea, așa cum o știm noi pe pământ. Acolo este o traumă foarte mare și cred că am mai spus că nu este greu de dus o așa conexiune. Poate vorbim într-o zi și despre asta. Și sensul vieții tale este de fapt bucuria. Iar aici, în casa bucuriei, avem tristețea. Este o antiteză. Și pe acest tranzit al nodurilor lunare în berbec și balanță, pe relații, se vor zgudui multe lucruri se vor schimba, multe relații se vor construi, dar și multe relații se vor dizolva. Să vedem acum ce ne spune și tarotul. Relații, plan material și emoțional. Eu vă mulțumesc tuturor pentru mesaje, să știți că le citesc. Cu părere de rău, nu apuc să răspund. Am avut o lună extrem de aglomerată. Am avut foarte puțin timp și spațiu să filmez. În zona în care locuiesc au existat niște perturbări în sunet, în câmpul electromagnetic. Nu puteam, se auzea pe filmare. Iar noaptea, din păcate, am avut întreruperi cu de ale copilăriei. Și cam așa stă treaba. La nivel de relație aici, iată cum unii dintre voi veți spune stop joc și există o nevoie puternică de a ieși din conflict. Pe acest tranzit mai ales. Aici avem regele de bâte, care poate fi asociat berbecului, eu îl asociez leului, bucuria. Venus în retrogradare acum a dat startul la nivel de relație de iubire, la nivel de relație pe linie paternă, la nivel de relație cu banii, la niște lucruri pe care le aveți de vindecat. Sunteți într-o etapă de finalitate sau ne apropiem cu toții cu pași repezi de un punct de cotitură sau de o finalitate, pentru că suntem parte dintr-un întreg și trebuie să facem alegeri, să ne înălțăm puțin vibrația sau dacă rămânem pe loc, practic nu mai evoluăm. Foarte mulți dintre voi aici la nivel de relații sunteți obosiți, dar vestea bună este că într-o oarecare măsură sau cumva ce a fost mai rău a trecut, dacă alegeți acest lucru și nu vă înverșunați în anumite privințe. Aici mai avem relații de suflet, relații care sunt din inimă, sunt pentru inimă, care se pot forma și pot dura de acum înainte. Ce începe pe acest nord-nord poate dura.
ca să vă dau așa o imagine de ansamblu. Întoarcerea nodurilor lunare în același semn durează cam 18 ani. Pentru ca nodul nord să mai ajungă încă o dată în Berbec, după ce termină tranzitul acum, mai durează cam 18-19 ani, depinde. Și tot cam atât va dura și tranzitul lui Pluton Vărsător, care v-am spus de atunci că lucrează pe inovație, pe identitate, pe autenticitate, pe eliberare de tipare, de constrângeri. Cumva ne împinge energia să fim mai buni. Iar aici văd că foarte mulți dintre voi depășiți niște obstacole de neimaginat în relațiile voastre și ajungeți într-un stadiu de bucurie, bucurie în suflet. Ce înseamnă 5 de bâte? Înalta preoteasă, subconștientul. Înalta preoteasă are aici în mână cunoașterea sau Akasha, subconștientul nostru, care poate fi accesat atunci când ne dorim acest lucru și vine cu puterea din noi de a ne da seama că toate certurile și toată perturbarea relațiilor și întreg conflictul este regăsit în subconștientul nostru de fapt. Că aici este cauza și că dacă noi nu ne hotărâm să lucrăm cu noi, să ne cunoaștem mai bine, nici în relațiile noastre nu va fi bine, pentru că așa funcționează lucrurile. Startul către succes îl dăm noi. Începutul este la noi. Când noi ne schimbăm, se schimbă și viața noastră. Aici unii dintre voi s-ar putea să fi descoperit niște lucruri ascunse sau să aveți niște bănuieli, dar care vă dau bătaie de cap, iar energia vă spune: ai încredere în tine, vezi, este treaba ta, de viața ta, sensul vieții tale este bucuria, nu tristețea, îndepărtează-te de asta. Avem cavalerul de cupe aici, peste 10 de spade, care exact despre asta vorbește. În sfârșit pot fi fericit, în sfârșit pot fi cu cine îmi doresc, numai că este nevoie ca și omul la care vă gândiți voi să treacă prin același proces de curățare, de vindecare ca și voi și ei au aceeași traumă, fie că își dau seama, fie că nu. Da, unii dintre oameni sunt foarte jos vibrațional din vari motive, pentru că s-au tot învârtit în decizii, acțiuni din care nu mai știu cum să iasă, dar de multe ori pot fi ajutați prin simpla prezență, pentru că nu vindecăm pe nimeni și nici nimeni nu vine să ne salveze. 6 de monede pentru 9 de bâte, exact cum spuneam, ce a fost mai rău a trecut. Și foarte mulți dintre voi vă veți liniști în următorul an și jumătate și nu fac o predicție, o predispoziție, aici nu-i baba cu ghiocu, vorbesc pe tranzite exact, matematic. Am uitat să spun, va retrograda și Uranus în Taur. Uranus a intrat în Taur în 2018. Venus este guvernatoarea Taurului, Venus care este și ea în perioada de retrogradare. Jupiter este în Taur, tot ce scoate acum Uranus la suprafață va fi amplificat la nivel emoțional de Jupiter. Jupiter care v-am spus că lucrează cu materialul clientului, ce atinge aia mărește, aia amplifică, iar Uranus în Taur vorbește despre probleme financiare, despre chestiuni, mai bine zis financiare, despre reformă financiară, despre modalitatea în care lucrăm cu banii, despre capitalismul ăsta care duce și nu știm unde duce, despre iubire, stimă de sine, despre proprietățile mele, pe ce pun eu valoare. Și când Uranus a mai fost în Taur, a avut loc prima criză financiară. Atunci.
Bun, ce avem mai departe peste regele de bâte? 5 de bâte. 5 de bâte, 5 de bâte. Regele de bâte care luptă în sufletul său cu un conflict. Te iubesc, dar nu te iert. Mă cert cu cineva, nu știu nici eu cu cine. Mă cert cu lumea întreagă. Mă cert. Nu putem să ne certăm la nesfârșit, sau putem, dar este alegerea noastră și asta ne provoacă tristețe. Tristețea se va regăsi în corpul fizic, în plămâni. Nu vom putea respira, nu va lucra limfa, corpul nostru nu se va curăța și drept urmare ne îmbolnăvim. Deci toate bolile noastre au în spate, de fapt, o cauză mentală, emoțională. Avem 3 de monede care vorbește despre capacitatea de a trece și de a depăși obstacolele la nivel de relații, de parteneriat, de decizie conștientă de a colabora și de a lucra împreună, despre eliminarea certurilor, eliminarea conflictului, aplanarea acestora, dar și împăcare, dacă ne dorim. Unii dintre voi trebuie să ieșiți din relații de trio amoros, pentru că acelea nu sunt relații. 1 + 1 fac 2, nu 3. Și aceste lucruri cauzează aici conflict sau nu trebuie, am spus eu, pentru că așa mi-a curs fluid cuvântul, dar aveți o alegere de făcut. 2 de monede este întors. 2 de monede spune că aveți pentru următoarea perioadă alegeri la îndemână. Ce fac și pe unde merg, în stânga sau în dreapta. Răspunsul vine din natură, întotdeauna vine din natură. Și pajul de bâte, focul, intenția. Este o perioadă foarte bună să vă trasați noi intenții la nivel de relații, conștiente, intenții conștiente, dar care implică creația, care implică, iată, electricul și magneticul, da, electromagnetismul. Ce intenționez acum, dacă este în armonie cu fluxul organic al energiei, se manifestă, se împlinește. Voi și persoana voastră iubită, voi și persoana voastră de interes. Să vă exprimați iubirea. Poți face gesturi de iubire sau în următoarea perioadă vor exista ocazii în care să fii curtat. Ai cavalerul de cupe aici, să ți se spună că ești iubit, dar totul începe de la iubirea de sine. Iubirea de sine. Aici cineva își poate exprima sentimentele pentru voi, să ne reamintim relații karmice cu cineva deja existent în viața voastră, cu care ați mai avut o relație, sau cineva nou, dar care este tot un contract karmic. Karmic nu înseamnă rău. Karmic înseamnă energie cunoscută. Toți suntem karmici unul pentru celălalt. Meriți iubire, meriți iubirea. Să înțelegeți că iubirea de sine contează și cât și cum și până unde sau sub ce formă. Și luna de miere. Bucură-te de starea de beatitudine, de liniștea și de timpul pe care îl poți avea împreună cu persoana ta dragă sau cu o persoană dragă. Atunci când veți înțelege că undeva în copilărie foarte mulți dintre voi ați înregistrat hipnotic în subconștient ideea că nu meritați iubire prin diferite acțiuni care s-au întâmplat atunci în viața voastră sau prin ce vedeați, veți conștientiza și că asta ați atras în partenerii voștri, că există un numitor comun acolo. Să mai vedem o carte cu ce lucrează nodurile aici în relație. Paradis, bucurie, expansiune, fericire, joacă, uniune, întrunire, să ne bucurăm unul de celălalt. Deci sensul vieții voastre în următorul an și jumătate sau cât țin aceste tranzite este acela de a ajunge la starea de bucurie interioară și de a fi bine în relații.
Nu-l lăsați să treacă pe lângă voi. La nivel de plan material, aici avem cavalerul de cupe, regina de cupe, regele de monede și din nou în alta preoteasă relația cu banii vine tot din copilărie, relația cu banii vine întotdeauna de la tata, el dă tonul, el ne învață, sau energia masculină este cea responsabilă de această stare de stabilitate, în timp ce energia feminină este responsabilă de modul în care noi iubim. Sau așa ar trebui să fie. Aici unii dintre voi veți primi o ofertă, unii dintre voi vă rezolvați problemele financiare, unii dintre voi intrați în parteneriate care de acum încolo vor fi stabile și veți avea sprijin de la oameni buni care vă vor sta alături, care vă vor sprijini, vă vor ajuta în parcursul vostru profesional sau în zona aceasta de plan financiar. Alții dintre voi s-ar putea să primiți o moștenire, să rezolvați niște chestiuni cu banii, cu partea profesională despre care nu aveți idee acum, nici prin minte nu vă trece. Alții dintre voi s-ar putea să aveți aici o legătură, o aventură, nici nu știu cum să-i spun, cu cineva de la locul de muncă, care să fie secretă, sau să aveți un admirator secret aici, la locul de muncă sau pe lângă casa voastră. Despre ce vorbește în alta preoteasă? Diavolul întors. Capricornul. Diavolul întors poate fi Pluton în retrogradare acum în Capricorn, care spune în felul următor: dacă tu vrei, poți. Ești conștient de asta? Că tu poți și că tu faci tot ce ai în viața ta? Gândiți-vă la cel mai frumos eveniment din viața voastră și acum la cel mai trist, cumva. Pe ambele le-ați materializat voi. Voi le-ați creat, voi le-ați atras. Și, din nou, eremitul, care, iată, este cumva conectat și cu glanda tiroidă, cu emoționalul, cu un blocaj pe circuit energetic, care unora dintre voi nu vă permite materializarea. Capricornul aici și Fecioara vorbesc și despre modul în care societatea este structurată piramidal sau structurată pe diferite niveluri, să spunem, are un sistem de funcționare din care nu prea poți să ieși, ba da, pentru că unde sunt mulți, puterea poate crește. Se pot produce schimbările de care avem toți nevoie pentru a avea acces la resursele lumii, care ar trebui să fie disponibile pentru toată lumea. Iar aici, la nivel emoțional, avem 10 de cupe, faetonul, 4 de cupe și regele de spade. Aici, la nivel emoțional, energia este împărțită în două și ține de alegeri. Unii dintre voi veți avea șansa să vă treziți, să vă luminați, să aveți conștientizări, iar alții dintre voi veți refuza acest lucru, continuând sau persistând în tiparul, ciclul, viața, locul în care sunteți. Asta spune energia, că există riscul să nu schimbați nimic și să nu conștientizați anumite lucruri care vă sunt puse în fața ochilor, intenționat pentru ca voi să evoluați. Faetonul înseamnă că energia va aduce lucruri bune, că sunteți pe calea cea bună către vindecare, dar că foarte mulți dintre voi încă nu vedeți pădurea de copaci, încă nu conștientizați că bucuria este în voi înșivă și încă nu aveți discernământul format de așa natură încât să realizați că dacă dai, ție-ți dai. Dacă cedezi, nu cedezi pentru că ești pierzător. Cedezi pentru că ai înțeles că nu ai de ce să lupți. Pierzi energie dacă lupți. Nu câștigi nimic, de fapt. Despre asta vorbesc cărțile aici. Despre reușită la nivel emoțional, despre reușită la nivel de relații. Acest rege de spade poate fi medicul la care
ajungem atunci când avem traume emoționale, de fapt. Traumele emoționale sunt bolile fizice, emoționale și mentale. Mă aștept la ceva comentarii delicate, dar cine înțelege, înțelege, cine nu, astăzi n-a fost momentul. Ce ne spune 4 de cupe? Pe el vreau să-l văd. Că nu știm ce ne dorim. Că nu știm ce ne dorim, nu știm cine suntem. 9 de cupe întors. 9 de cupe întors spune, poți avea absolut tot ceea ce îți dorești, dar trebuie să conștientizezi în primul rând că duci după tine bolovanul, că împingi la deal bolovanul, cum făcea Sisif, și el se prăbușește. Că porți după tine o durere care nu te ajută, ci te trage înapoi și că este momentul să ierți. Mulți veți spune, nu pot să iert sau iert, dar nu uit. Eliberarea înseamnă eliberare, înseamnă pace, echilibru. Asta va spune balanța. Iar aici avem 4 de monede. Nu pot să uit sau nu pot să iert. 4 de monede spune că ceea ce s-a întâmplat se va mai întâmpla atâta timp cât voi decideți. Și aici voi aveți parola, fiecare dintre voi. În subconștientul vostru și în trecutul vostru, în experiențele voastre de viață. Pentru că unii sunteți la prima tinerețe, alții la a doua, cum se spune. Aveți de unde să vă dați seama de tipare. Și mai avem steaua, vindecarea. Hai să o ascund, că mai nou YouTube-ul pudic. Da. Steaua, vindecarea. 10 de cupe, curcubeul. Împlinirea, ia uite. Împlinirea și nebunul vă stau aici. Și ce vă mai stă aici? Îndrăgostiții, ce frumos, 10 de monede, hai. Și aici regina de bâte. Ce interesant, și 9 de monede, sunt bine. Aici avem regele de bâte. Deci cumva cam toți puteți avea acces la absolut toate lucrurile pe care vi le doriți. Dar trebuie să vă dați seama de asta și să dați drumul, pentru că pe voi vă ajutați, să conștientizați, să faceți un pas înapoi dacă e nevoie pentru a face 2 înainte. Voi vă știți cel mai bine, dar aici la nivel emoțional puteți accesa realmente bucuria supremă. Alegerea din nou vă aparține. Talismanele. Sănătatea voastră este foarte importantă. Karma. Cu cât ne eliberăm mai repede de karmă, cu atât suntem mai sănătoși, trăim în armonie și mai bine. Un as de monede, oportunitatea, da, să curățăm karma și tot ce nu a funcționat, ce a măcinat, ce a dizolvat relația noastră, să ne recăpătăm puterea, conștientizări peste conștientizări. Pentru unii dintre voi apar niște rupturi, iată, pentru alții dintre voi niște relații karmice care sunt menite aici să vă aducă vouă putere, să vă facă mai puternici pentru a deveni magicieni, alchimiști, pentru a înțelege rostul ăsta al vieții. Lumea este aici. Lumea poate fi și roata destinului, de ce nu? Un sfârșit organic, o desăvârșire, un început mai bun, berbecul, alfa, peștii, Saturn în pești, eliberarea, luna plină din pești, care aduce nevoia de cunoaștere, nevoia de înțelegere a lucrurilor, nebunul, începutul, aici omega, avem alfa și omega, inițialele, mă uit la sfârșit, o oportunitate să vă redobândiți credința, steaua, vindecarea, o dorință se poate materializa în iubire. Există foarte multe posibilități aici. Perioada de Mercur retrograd va aduce multă informație, multe evenimente care vă
pot oferi vouă prilejul să fiți bine, intuiția voastră, folosiți-vă intuiția și intenția la luna nouă din Leu. 8. Casa 8-a, casa Scorpionului, detalii picante din viața celor la care vă gândiți voi acum pot ieși la suprafață. De asemenea, lucruri legate de planul financiar, să închideți o povară financiară, să o dizolvați. Din nou elefantul și un elefant mai mic. Ce drăguț! Este mama elefant, tata elefant cu al său copil. Voi și copilul vostru interior, voi și trecutul vostru, voi și viitorul vostru, toate se rezolvă acum. Și avem inițialele HM, AY, M încă o dată, I, V, U, R, I. Și voi pune tot ce nu e inițială pe masă ca să scot din Akasha dicționarul, după cum am spus. Între timp mi-a amorțit și un picior. Ia să vedem ce avem aici. Un râu. Un râu, o apă curgătoare. O curățare energetică este aici. Minerale. Atenție la minerale. Sunteți demineralizați sau deshidratați. MM. Atenție la dulciuri, da, dulciurile, zahărul e bun, dar provenit din sursă naturală. Unii dintre voi veți avea o surpriză, o vizită, cineva drag, vă îmbrățișează, vă întâlniți cu cineva, cu o persoană pe care n-ați mai văzut-o de mult, primiți niște vești care vă bucură. Un taur, taurul este important, când nodul nord acolo a fost în taur, poate s-au întâmplat niște lucruri importante pentru voi. De asemenea, Uranus se retrogradează și va aduce în discuție ceva ce s-a întâmplat pe data de 23 mai a acestui an sau în jurul acestei date, ce făceați voi atunci, mai ales la nivel financiar, dar nu numai. Rază. Veți vedea o rază de soare, unii dintre voi descărcați din Akasha, căci voi sunteți ghizii spirituali, voi sunteți alfa și omega din Akasha, din mintea voastră, din subconștientul vostru, informațiile de care aveți nevoie să reușiți. Aici am HIV, nu este obligatoriu, dar dacă stau bine să mă gândesc, aici avem de-a face cu cineva din Scorpion sau cu această energie scorpionică, care să aveți grijă că se va răspândi cumva. Energia scorpionică nu vorbim în sensul peiorativ, ci ce are legătură cu Scorpionul, chestii, conspirații, care am văzut cu toții că la un moment dat nu mai sunt conspirații, ies la suprafață informații, descoperiți lucruri care vă trezesc, aveți conștientizări, iată, epifanii, casa 8-a. Pentru alții dintre voi vă recâștigați bucuria vieții, vă simțiți că trăiți cu adevărat. Aici vorbim despre energie maternă sau vă reconectați cu mama, indiferent pe ce vibrație se află ea, adică dacă aici, în spațiul fizic sau în alt plan. Avem un Miha. Miha, poate este cineva pe aici, Mihaela, Mihai, Michael, sau din nou energia Scorpionului. Văd o dată de 11 aici, nu este exclus nici 8, 8 a 11, 11 a 8, dar nu ne limităm la doar la aceste lucruri. Avem cuvântul rai, raiul este o vibrație, raiul este o vibrație înaltă, unde totul se întâmplă echilibrat, da? Și electricul și magneticul funcționează corespunzător. Rai poate însemna și o reușită în grădină, să vedeți că a voastră grădină este plină de roade, ceva câștiguri materiale de acolo, alții dintre voi aveți niște conștientizări la nivel de credință foarte puternice. Aici avem Iahve. Iahve, voi veți înțelege ce înseamnă Iahve pentru voi. Da, interesant. Avem inteligența artificială aici,
informații care vor curge pe internet, voi veți vedea niște informații pe internet, vă lămuriți, vă transmiteți mesaje unul celuilalt sau sunt chestiuni care implică internetul aici. RAM. Din nou un berbec sau linia voastră genealogică. Pe neamul vostru aveți o bucurie sau cineva trece peste o provocare medicală și puteți să-i susțineți prin energie pozitivă, nu prin suspin. Cineva vă vede ravisantă. Cineva visează cu ochii deschiși la voi. Da, unii veți avansa spiritual. Alții dintre voi, iată, avem aici cățeluși, animale de companie, casa 6 vi se activează. Unii dintre voi veți lucra pe chakre. Alții dintre voi aveți nevoie să faceți mișcare și mișcarea trebuie făcută, pași numărați, limfa, trebuie să mișcați limfa. Aici este romul, băutura, alcoolul, dacă știți pe cineva care are provocări cu alcoolul, sunteți cam obosiți. Cineva din Gemeni este aici. Îmi dai o îmbrățișare? Hai să ne îmbrățișăm. Vă îmbrățișează cineva. Avere. Unii dintre voi câștigați la loto sau nu știu, ceva de genul acesta. Aveți o reușită în planul material. Alții dintre voi trebuie neapărat să scăpați de amar, de jale, de durerea aceasta. Avem Gemeni aici, respirația plămânii, respir greu, tușesc, nu pot să vorbesc. Him, o veste de la o energie masculină sau este vorba despre el. Poate fi și ea adaptat pentru domni. Alții dintre voi să aveți grijă că aici la nivel de relații s-ar putea să aveți ceva conflicte, dar pe lângă casă, neam, pentru bani, pentru avere. Umanitatea este importantă, va fi importantă. Alții dintre voi veți avea interacțiune cu cineva foarte viril, pasional. Vorbim despre femeie foarte pasională, foarte focoasă, așa. O expansiune văd aici. Văd lucruri bune. Trebuie doar să le activați în viața voastră pentru că ele deja există pentru voi aici. Vă mai arăt odată așa inițialele și dacă doriți mai faceți voi singuri asocieri în funcție de percepția voastră și vă mai las cu o informație și apoi mă retrag. Oamenii trăiesc prin percepție, adică luăm viața de-a gata și avem senzația că ni se întâmplă, suntem reactivi, în timp ce manifestarea se face cel mai corect prin perspectivă, prin imaginea de ansamblu, prin înțelegerea întregului. Cine controlează perspectiva, controlează și percepția, invers nu. Și aici, când vorbesc despre percepție, percepția este a noastră, iar perspectiva este amplă. Implică muncă, implică educație, implică voința de a ști, intenția de a descoperi lucrurile. Intenția aceasta de vindecare aduce după sine tot ce am enumerat anterior. Eu vă îmbrățișez cu drag și sunt pe aici prin preajmă. Dacă reușesc să filmez zodiile, le veți găsi postate. Dacă nu, vă îmbrățișez cu drag și ne reauzim cât de curând pot. Cel puțin o săptămână voi lucra la zodii dacă am cum, dacă nu, cel puțin o săptămână voi fi plecată, adică în treburile pe care le-am de făcut și în deplasarea pe care o am de făcut. Să fiți bine, să fiți sănătoși și să ne reauzim cu bine. Pa, pa!